Feslu. Ziua aceea, Pilea Altegul Naduleanu își deșteptă cu noaptea în cap. Udălul părea contosit tupisă, scutit de peste tot. Tea și mâna a holi și pe nevedeare lor de pe măsica de noapte, din ingăcăvate cutia cu șpirturi. A scăperă un și aprea să-l îmbiga cu cheltea roșie. Pe tăganii se aleapse de onoară un iur ca o lună în plină. De-a văliga lucruri niți din inga lămpigă, arca a umbrii mări și s-a amestecat o soi de prici. Satea cea mare de pe mur avea chindorită la dau. A găsit să curdusesc de cu seară, mândui Pilea. Din mesica de noapte avea una cutie de lemn cu un soi de cumbie mare în amisa de căpăci. Dinapoi daule teale de punea pe pătune, nigea până suferidă și pe tună guvă faptul ce ieșea în afară. Un tel de punea hândos în troc, lampa alina în zeană, de sucru de citie, eu se aduna cu alt tel legat de amplatea, cu un cap de urgeat, scoalant cap de cipita hâmbarului dinapoi acasele. De pe câpate, sunt cubia cea mare, alte două teale zvitiseat în cap, cu două cutici, are cutii curcutoase, cât ațeale de boie de popuți. Aici pe cutici s-a chema căști, iar lipsea să-ți bagă pe daule urechi. Cutia de lemn de pe măsica de noapte era protul radio de toară, a cumpărat de Pilea și a dus de Dina, ficior Safai, Tinghiușui Nida, student București. Pilea băgă cășile pe urechi și ușuță cumbia în dreapta și în stânga. Aștepta sardă cu cutișul cu care acuhea Catitahina Radio București. Nu za ceva, va și bagonia ninga, minduia Pilea. Amestecat de colătătura câinilor, părniră să se audă cămsile cu coselor din afară. Cum cuvânciza un alt zațele să se lighea care mai de care, magione tucântic. Când văr cu boața groasă, hândoasă, când alt cu boața subțării ca berbiriu. Pilea se sculă de pe crivate, se spilă și în viscuși și în afară. Victoria Duneaninga, cumnată de perimoliul de toată ziua. Trilicii mei domneatul de la ușilor, părinții ai Victoriei, și de adun, Victoria era singura părință. Pilea îi trimisea ca pe părinții a lui. Tubor, trei tractoriști aduși de Silista, casaiele agările, pedepsea cu lămbile de benzină să îngălzească în soi de topă de hier aflat din mintea catei unui tractor. Cu hiarele băgate de amplatea ca născânte cățute, de-a văliga roților de dânăpoi, măr cât un om, aici avea zgrămată totul borul vărghiuri. Tora, peste cățute, până luridă de hier, ea firea ca să nu spargă geadeia până la agăre. Acolo lipsea scoase, cate tractor trăgea de înapoi un plug cu 3 bragi. Agonia vă sculat, dăve Pilea. Bun dimineața! Cum agonia? A trecut-o de ținții de siut. După jumătate de oară vedecim auaș și închisim la agăre. Pilea le-a lăsat să-și veadă de lucru al lor și părnică tahurii. Ali, huzmichiarul turc, ce-l avea de vreo 2-3 ani de la năș, avea mult să facă, i-avea tată smăcă și tora îndrezea calii, calea ce lipsea să facă ziua aceea silistra. Bun dimineața, Ali! Zi nu-ți mâncăm ceva și să ne vedem de lucru,
Ziua cum zveate va sănă cu noi. Bun dimineață, domnul, Ali bitisim, ce sălat și vinim. De când până n-am să de armâni, Tuhoara este fără mileț, Ali înviță și-o rupă nișeam pe armâneaște. Deși și un om mult bun, lucrător, livent, și artilea ghinea greu când sminduia că azi Ali va sfugă totna, Tuhoara lui își avea pumeai. Sumaci, protul și mina în arpilea, cu Ali avea crescut. Cum se scula tahina, prota de Ali întreba. Toată ziua și dea pe ninganos. Când și de Ali de descurma, l-o lua pe genunchi, l-o legăna și cu boața țimizie se avza, cânta pe tnări, ca presului, cu ochii pe jumătate închiși. Oglan, oglan. Mă ipsit de mușteteață cântlicului, ca un plâng, și limean nu dormea tu brațele lui. Asumaghi arăsea mult festul al Ali, aroș și cu una giufcă la episod. Voi-și mine că ciulă ca a ta, zicea Niclu că te vănoară. Ali l-a mutat festul și-o băga pe cap. Ochi, nări, urechi, chireasul festul acel cu mult mai mare trâncapa că din Niclu. Cama mult ne arăseau tumaci, vărnul. Făcea cazi câte oși și-o liga. Ali, bărnul din mesi. Agăța un cap a bărnul de vărăușă, o tindea cât era de lung, sunea capul la lampă al echipii mesi cu mâna și apânea de se învârtea până îți bighesea bărnul pe mesea lui. Acolo ținea Ali amnarul, tătumea, costura și alte lucruri ce lipsea. A este mura fetii cu bărnul, mai mucul de Cilimea, că sta să-l facă și năsul în casă cu bărnul a papsului, de slișina toți de-a râdea. Sufica, cu 2 ani mai mică decât nățul maci, era fronimă. Nu-i s-a gură, toată ziua cu păpușile după poala maiului. Ioia, cu ninga un an mai mic, cât avea cățată să neagă pe cicioare. Vărnul băga pe cor, mașcă-mi plângea și căta lăxea. Pilea afirmă tractoriștii, ștuți intrară tăudălul lui Victoria, avea băgata în sală. Vine și Ali. După ce măcară, tractoriștii luară o fină încărcată cu măcare de prânz și șeră în afară. Papă sutir, soxul al Pilea, din snafea balamacenilor, avea mărcată și sfățea cu zării, să-ți deschidă dugheana și cafenea din lângă casă. Totâtă hoara era m-aș dau dugheni și dau cafenei. Așa se împărțără și oamenii. Jumătate de hoară vinea la dugheana Pilea, jumătate la lampă. La cafenee, cu câte un uscat de cafee, că ceaie de mintea, bărbații făceau moabetii, a jucat cărți, table, adică parei, zbura soi de soi. A este toara când tu nu avea de lucru. Tuhorii de armâni văr nu putu să dară aceea ce se cheamă cârciumă, adică bodegă. Nu știu să avem o limba noastră un zbor tractare lucru. Miutura nu avea ajuns să-ți facă znie în anii slăbieri. Ali se sculă de la mesă. Allah da sănătate cu coană. Azi Ali fugim la casa lui. Zbăneți Ali, bană lungă tută fumeaia ta, oară bună și calea în bară, ca să ducem dorul. Ali luă mâna, i-o bășă și duse pe frânte. Feace ei lucru și cu mâna patrului sutire. La turță, ca și la armâni, la ușanii sunt multe ieșiți. Ieșiră în afară, tractoriștii avea puțită cu tractoarele la agării, poarta cea mare era ningă deschisă. Ali băgă hamurile pe cai, îi legă la caroță, a dus în 2 traste pline cu gărnuții trăcai și îi băgă dinapoi. Alinăm, domnul Pilea, Ali închide poarta.
Pilea se genă tu caroță, ieși cu ea tu sucate și Ali, după ce închise poarta, s-a renăși năsul. Cali, care zviziură afară de tubor, cu curăile lișurate, o luară cu șia și o ținură așa până tu ieșita de foară. De năseai Ali, zice Pilea, ți-s noi agunisim, avem bugeachii rog. Ali trase curăile și calile, apărniră să neagă pe anargalea. Agăle am cumpărat de Pilea, pe lângă cele 10 hectare ce i-avea dată la colonizare, era tu ieșit afarele. Taman trecea pe lângă casa al Macarie, un basarabean fugit cu totul fumeaia de frica comuniștilor. Avea lăsat tot tipul, aviare și multe lăieți avea traptă până la dus Dumnezeu oa n-ami să te armâni. Pilea le-avea dat loc, eu, Macarie, singur și avea trată casă. Îi vinea de mână, era livent om. Agivesea, așa că fost nu trească trăhagăi. Tot locul era tora, tractoriștii avea seminată de cu toamnă găl. Berecheta fu mult bună. Pilea închise ochii și tumintele le-ar suna mușutesle cântece a featelor de lipoveni aduse de tatarița, castelea și țirare. Joane feate, zice Pilea. Te ciuduseai când le vedeai aplicate cum șuța seațera tu mână, cum l-o adunam în nuclu de gănu și îl lega cu funea faptă de pale băgate amoi. Ienea de-apoi a carosului, a zbuira ca peanele vârdăchile de mâinile lor până ți încărca caroța înalt. Tuborul cel mare de după casă avea faptă armanului. N-am de arman un par, legați cu un fune lungă cât ținea armanul, doi cani. Citora era la caroță, se învârtea toată ziua cânt în parte până s-a adunat funea pe par, cântul la altă parte. Cu cicioalea lor și cu tăvălugul ce trăzea după năști, desfățea de pe sticuri gănuțele de gân. Cu furțile de lemn, pali erau adunate stoc de una parte și gânul armas în pade era băgat în sat și dus pe hâmbare. Cât bânează omul în viață, zice Pilea tu minte. Soi de soia lor, al mâinii de frășari nu avea faptă actare lucru. De pap spre pap, picurari, cărbănari, e că alte zânăți, ajunseră oa saieră și seamănă agă. Lui Chirum de Tisnavi, zicea ei acolo, dișnița, trăunții făcea agricultură. Pilea, fugit de la 14 de ani, tornericie, avea lucrat tu fabrici, mai le-a răsit bani a fermierilor și și-avea băgat tu minte să facă aici lucru a oa frășari. Ali îngâna un cântec pe limba lui. Trecură de Aidemir și Calipetrova își depunea în geană către Silistră. Departe, în stânga, închelicea Dunărea. Intrară tu că să bă și traseră la Ducheana acea marea Asaltis. N-ai mai cunoscut-o părmătesc decât că să bă. Cuțite-n carp, ază, domnule Spiro. Domnul Sarcher întinse mâna și Pilea îi dea de pe-a lui. Cu de tute. Rota tare la cel de hier, umple-mi-o cu gaz de lambă. Voi un talăr, cum tu lemn și un cu masele. Tralante zburăm cam înclo. Caroța fu încărcată cu toate bunătățile. Lipsea ca tot ogheana lui, oamenii să află toți le avărba inima. Ali și Zu de ajută până tu bitesită. Pilea îi dea din uscân spărați, ca să ia câte ceva te fumeaie. Te huzmetea faptă i-avea plătită mai minte, i-avea dat și gărn și misul de tot anul. Tora Ali
mine va smitor acasă. M-am hibă mult greu fără tine, nu am ce să fac. Zăți nu luăm oară bună, poate dată mi zăți nu vedem și altoare. Pilea timp mâna, ali dea de șlupașă, manăsul chindori. Timp brațele și l-o adună la chept. Oară bună ali, multă sănătate de toată fumeaia. Cu lăcrini în ochi, ali nu putea zăcă ceva. Pilea s-a linut o caroță și calea părnieră. Era prota oară când stuna din păzare singur cu caroța încărcată. Avea tu minte seacă pe la prață socola, și dea silistra, ma zăsi că toala țea cola va și la lucru, la bancă. De 8 frați, ma școala avea învățată carte. Prota în Sărună, apoi a București și avea adjunct 8 mari la banca de silistra. A lăsat calii să neagă pe nală, caroța îngriga mult. La zeana de Aidemir de până în pate, nease pe cicioare până în sus, miurismă de auă le-a vedea de pe marginea Zerjadei, îi gădilea în mărle. Când trepună poi pe lângă casa, Macare a ies cu toată fumeaia din șă din inte. Bună seara, Macare! Mă aveți? Bună seara, domnul Sfiru! Aua, bitesim și mâine vă trecem la Lanti, zăse Macare pe limba lui. Ficiorul al Macare Ion și feata Frusina era gugea. Lucra cot la cot cu părinții. Apilea checătul minte suria Ion tu lucru al Ali și Frusina s-o aciută pe Victoria la cuzmetea casei. Azi în fuția Ali, gripirea. Ce zăți, poți să petreci Ion din mâini tu lucru al lui? Lu petrec, cum să nu petrec? Tu feată, nu ai văr lucru? Petreci-și feata, lucru seapă, nu-ți vede seara și vloare. Pănică-te casă, descăcă la Dudianii, toate cât le avea tu caroță, adupă cale, răzui și locul tărușa ta smulgă vacă. Băgăți cămniciul sunt vacă și zumpate. Timp și mână speală mai minte țățile, vaca turnă capul, motiv înapoi și dea de una cu ciciorul a căldărușului, izviesă totală. O, zurlă, ți pățăși? Te răsea și ți uțești? Și zumpate înapoi, pilea pe scămnici, băgă căldărușa sunt vacă și întinse mâna să mulgă. Vaca, motiv de înapoi, ca prota oară și cu ciciorul oară căldărușa de dinde. Din ati pilea se sculă și dea de ună cu bușul pe stinrac. Ce pățășore? Ce-ai cu vacă de-o agudești? Zăse zicul, viținuții și dea și mutrea de ușă. Ia, dă-i o vacă ștați. Nu mai lasă să mulg. Vahilându-te și o doare ceva. Tachina nu fă mulsă? Fă mulsă. De tine? Cum de mine? Ani de zăli aici lucrurile are fapt Ali. Eu l-o ai Ali. Nu fugi, azi îl duci și listă. Zicul a pănit să arătă. Așa pe cheamă. Am mine acasă ne ghetrie de vaca ta. Trecut sub catea, intră tuvora lui și când ieși, ținea sub ileche o nărlugrie misterioasă. Stă în pat pe scârnici, zăse zicul. Pilea și zicul din poia lui scoase din sub ileche lugria sa misterioasă și o băgă pe cap. Era un fes aroș. Tora mulți. Ca cu frică, pilea băgă căldărușa să-o vacă, timp mâna și apucă țăța. Vaca lușuță capul, îi vizu fesul aroș și poate tu mintea ei, zăsi că e Ali. Arumegă fronimă până tu bitisita mulgearului. De atunci, fesul acel fu ținut mult chiro, a spinzurat de una penură pe grinda de ninga pâhnie. Ali bâna ninga oa pe fesul lui.